Sărac. Stai. Păi, de privet. Stai. Și de ce s-a spus că e de cobra? Băi, fugi. Fugi! Băi, fugiți! Am un colițe, nu știu ce ai făcut tu. Vrei să-mi bat-o, băi? De la o parte. Te ajută-le! Ia uite acolo! Gata, ce? Uite, chică, bля! Băi, nebunilor, băi! Dă-i, Jenea! Dă-i scându-și la o parte, bля!